Nu știu de ce am venit. Pentru Ana. Și un pic pentru mine. Nu mă face să plec. Wow. Wow, ce? Nimic, e doar un sentiment ciudat. Că suntem aici? E prima masă împreună cu părinții mei. Atunci ia loc. Ar fi trebuit să fie ceva normal. E bine și acum. Și sper că se poate întâmpla mai des, nu? Asta dacă vrea și Victoria. Dacă asta își dorește Ana, da. Data viitoare aleg eu locul. Ăsta e cam de fițe. Ok. Am vrut să te impresionez, dar ok.